sabat binecuvântat împreună cu noi. Dorim să începem momentul acesta special al botezului, intonând împreună imnul Azi mă găsesc lângă Iordan.
În numele scumpului nostru, Domnul Iisus Hristos, Mântuitor și frate bun, venim înaintea Ta să-ți mulțumim din toată inima că ne aflăm aici, în locașul Tău, pentru închinare. Îți mulțumim pentru că ne-ai trezit, ne-ai călăuzit pe drum și mâna Ta a fost asupra noastră și astăzi, în ocazia mare de botez, putem să cântăm și să ne închinăm împreună. Te rugăm din toată inima, fă ca șederea noastră la oaltă să fie plăcută și lasă-ne Duh Sfânt în fiecare inimă. Te rugăm frumos să binecuvântezi în mod special pe servul Tău care va deschide Biblia și va rosti cuvântul Tău. Te rog să-L întărești, să pui cuvintele Tale în gura Lui și ele să fie hrănitoare sufletului nostru. Îți mulțumim și te binecuvântăm în numele Domnului Iisus. Amin. Pacea Domnului din nou, bună dimineața! Vă doresc tuturor un sabat extrem de binecuvântat, prilejuit de botezul acesta, extraordinar, în cadrul căruia 24 de tineri vor încheia legământul cu Dumnezeu. Am un anunț de făcut. Posesorul mașinii B969DOB este rugat să mute mașina în locul în care a lăsat-o parcată. Nu este un loc potrivit pentru parcare. Repet, B969DOB. Această mașină trebuie mutată de acolo de unde a fost lăsată. Spun bun venit tuturor în această dimineață, părinți, frați, rude, prieteni ai celor care se botează. Doresc să fie o ocazie mult binecuvântată de către Dumnezeu și ceea ce se va întâmpla astăzi aici să aibă reverberații în veșnicie. Îi salut cu mult respect și pe colegii mei care și-au luat timp pentru a fi alături de cei dragi și ne putem bucura de ceea ce sabatul acesta vom primi din partea Domnului. Cuvântul acestei ocazii va fi prezentat de către fratele director al liceului, pastorul Adrian Mihalcea, care îi spunem de asemenea bun venit. Menționez de asemenea că împreună cu noi se află cel care este cunoscut sub pseudonimul de pianistul Azdeșe, are un cont pe YouTube, merge prin toată țara, ba chiar și prin Europa, filmează evenimente, face lucrul acesta gratis. Îi mulțumesc, a văzut postarea noastră de după amiază de pe internet. Vom avea botezul filmat foarte bine și ne bucurăm de lucrul acesta. Din perspectiva aceasta fac mențiunea că ar trebui să fim atenți în orice moment că ceea ce rămâne imortalizat, mișcările noastre, gesturile, vorbele, murmurul de asemenea, va rămâne imortalizat și pus undeva pe YouTube. Sper că vom da o mărturie demnă și corectă despre ceea ce înseamnă prezența lui Dumnezeu în lucrul acesta și vă mulțumesc. Un sabat binecuvântat! Ești mâinea vieții
Vă spun și eu bine ați venit la serviciul de închinare în comunitatea școlară adventistă Mahanaim. Este o atmosferă frumoasă. Este un eveniment plăcut. Este o ocazie de celebrare. Este o sărbătoare care nu este întâlnită atât de frecvent. Și câte lucruri frumoase nu s-ar putea spune. Sunt 24 de temerari care astăzi vor declara în mod public faptul că doresc să fie creștini. Îmi imaginez că pentru fiecare dintre noi a fi creștin astăzi este un lucru destul de plăcut și de confortabil. Ne simțim bine, nimic nu pare să umbrească starea noastră sufletească de bine. Însă, în ciuda faptului că nu aș vrea să stric sărbătoarea, aș vrea să vă vorbesc puțin despre o altă față a creștinismului. Sau, dacă vreți, ceea ce subliniază Biblia că ar fi creștinismul. Încerc să definez creștinismul în raport cu lumea noastră, cu lumea în care trăim. Și aș spune cu o notă destul de mare de certitudine că noi care suntem creștini ne-am născut pe partea greșită a istoriei. Ne-am născut într-un timp nepotrivit. Suntem chemați să facem lucruri imposibile. Prin urmare, ar trebui să reevaluăm condiția noastră creștină. Cred că foarte multe fraze au fost folosite pentru a descrie perioada în care trăim. Unii o numesc postmodernism, alții neopăgânism, iar alții epocă post-creștină. Cu alte cuvinte, creștinismul pare să fie apanajul trecutului. Acești termeni par să arate că lumea noastră s-a îndepărtat de moștenirea iudeo-creștină. Chiar banii noștri vorbesc în mod contrar despre creștinism, în ciuda faptului că pe ei sunt încă sau pe ei există încă inscripționată sintagma In God we trust. Noi credem în Dumnezeu. Este o sărbătoare, este o atmosferă frumoasă, ne plac sărbătorile, vrem să experimentăm bucuria și totuși impresia mea este că ne aflăm destul de aproape de situația primilor creștini care s-au confruntat cu idolatria, cu păgânismul, cu superstiția și cu situații tulburătoare. Aș vrea să citesc 3 pasaje. Ele sunt oarecum complementare. Însă îmi voi focaliza atenția în mod deosebit asupra unuia dintre ele.
De ce există aici 24 de candidați pentru creștinism? Matei, capitolul 28, subliniază un fapt. Că Mântuitorul, atunci când a fost pe punctul să rostească ultimele cuvinte, a lăsat, noi așa, la urmă ceea ce era mai important și a spus așa: toată puterea mi-a fost dată în cer și pe pământ. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, și învățați-i tot ce v-am poruncit eu. Și iată că eu sunt cu voi toate zilele, până la sfârșitul veacului. Al doilea pasaj care ne aduce mai aproape de epoca noastră este cel pe care îl găsim în Apocalipsa, capitolul 14, versetul 6. Și am văzut un înger zburând prin mijlocul cerului cu o Evanghelie veșnică, pentru ca să o vestească tuturor locuitorilor pământului, oricărui neam, oricărei limbi, oricărei seminții și oricărui norod. Și pentru a conecta creștinismul de la început cu creștinismul contemporan, aș cita și al treilea text, Romani, capitolul 1, versetul 16, căci mie nu-mi este rușine de Evanghelia lui Hristos, pentru că ea este puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea celui ce crede, mai întâi a iudeului și apoi a grecului. Matei, care a înregistrat cuvintele Mântuitorului, pe care le-a plasat la finalul Evangheliei lui, realizează, dacă vreți, un preambul înaintea trimiterii finale a celor 12 apostoli. Sigur, în Matei 28 avem numai 11. Dar acest preambul poate fi identificat în Matei, capitolul 10. Și eu o să-i dau citire integrală, cel puțin unei secvențe din acest capitol. Apoi Iisus a chemat pe cei 12 apostolei săi și le-a dat putere să scoată afară demonii, duhurile necurate și să tămăduiască orice fel de boală și orice fel de neputință. Iată numele celor 12 apostoli. Cel dintâi, Simon zis Petru, și Andrei, fratele lui, Iacov, fiul lui Zebedei, și Ioan, fratele lui, Filip și Bartolomeu, Toma și Matei vameșul, Iacov, fiul lui Alfeu, și Levi, zis și Tadeu, Simon Cananitul și Iuda Iscarioteanul, cel care a vândut pe Iisus. Aceștia sunt cei 12 pe care i-a trimis Iisus după ce le-a dat învățăturile următoare. Să nu mergeți pe calea păgânilor și să nu intrați în vreo cetate a samaritenilor, ci să mergeți mai degrabă la puile pierdute ale casei lui Israel. Și pe drum propovăduiți și ziceți: Împărăția cerurilor s-a apropiat. Vindecați pe bolnavi, înviați pe morți, curățiți pe leproși, scoateți afară demonii, fără plată ați primit, fără plată să dați. Să nu luați nici aur, nici argint, nici aramă în brăile voastre, nici traistă pentru drum, nici două haine, nici încălțăminte, nici toiag, căci vrednic este lucrătorul de plata lui. În orice cetate vă veți intra, să cercetați cine este acolo vrednic și să rămâneți la el până veți pleca. La intrarea voastră în casă urați-i de bine. Și dacă este casa aceea vrednică, pacea voastră să vină peste ea. Dar dacă nu este vrednică, pacea voastră să se întoarcă la voi. Dacă nu vă va primi cineva, nici nu va asculta cuvintele voastre, să ieșiți din casa sau din cetatea aceea și să scuturați praful de pe picioarele voastre. Adevărat vă spun că în ziua judecății va fi mai ușor pentru ținutul Sodomei și Gomorei decât pentru cetatea aceea. Iată, eu vă trimit ca pe niște oi în mijlocul lupilor. Fiți dar înțelepți ca șerpii și fără răutate ca porumbei. M-am gândit la porunca Mântuitorului și am încercat să compar cu declarația îndrăzneață din Roman, capitolul 1, versetul 16. Căci mie nu-mi este
rușine de Evanghelia lui Hristos. Este o declarație importantă pentru zilele noastre și găsesc câteva motive pentru care nu ar trebui să ne rușinăm de Evanghelie. Primul motiv pe care îl descoperim în acest preambul al trimiterii este faptul că Iisus Hristos ne-a chemat să fim creștini. Pentru că pasajul se deschide cu aceste cuvinte. Apoi Iisus a chemat pe cei 12 și urmează lista. Iată numele celor 12 apostoli. Există mai multe lucruri pe care aș putea să le spun despre această listă a apostolilor. Și primul ar fi acela că Iisus a ales oameni care nu erau celebri. Dacă ați fi citit această listă înainte de a cunoaște evoluția istorică a celor 12 apostoli, ce ați fi spus? Cine e Simon Cananitul? Cine este Iacov? Cine este Andrei? Cine este Matei? Cine este Filip? Sunt în fața dumneavoastră 24 de chemați. Cine sunt ei? Emi, Cosmina, Alina, Andreea, Emelina, Alice, Tavi, Bogdan, Diana și așa mai departe. Cine sunt? Lista nu ne spune nimic. Selecția Mântuitorului s-a oprit la bărbați obișnuiți, cei mai mulți din Galileea. Oameni care nu proveneau din capitala Ierusalim. Nu dețineau funcții înalte și nu erau bogați. Acești oameni cunoșteau munca grea și orele lungi de așteptare istorică. Al doilea lucru care s-ar putea spune despre numele din listă este faptul că Iisus cunoștea slăbiciunile acestor oameni. Iacov și Ioan erau fii ai tunelului. Adică oameni irascibi. Petru era instabil și pripit. Toma arăta îndoieli serioase. În Simon Zilotul mocnea spiritul de revoltă. Iar Iuda era un prădător rafinat și perfid. În timpul unei emisiuni, o moderatoare m-a întrebat de ce există în Biblie atâtea personaje cu defecte majore. I-am răspuns că aceștia sunt oamenii pe care Dumnezeu îi are la dispoziție și cu care lucrează. Oameni perfecți există în cer. Dar prin oamenii cu slăbiciuni de pe pământ, Dumnezeu își promovează împărăția. În al treilea rând, Iisus îi deleagă pe acești ucenici să aducă la îndeplinire o responsabilitate care depășește cu mult posibilitățile lor. Petru era pescar ieri. Și Iisus i-a spus, de astăzi înainte vei fi pescar de oameni. Matei era ieri vameș, colector de taxe. Și Iisus i-a spus că de mâine sau de astăzi va trebui să străbați drumurile prăfuite ale Palestinei. Rețineți că Domnul Hristos mai întâi îi cheamă pe oameni la sine. Și acesta este modul prin care cei care se află astăzi în fața noastră într-un număr dublu al apostolilor, pentru că au fost 12 apostoli, iar ei sunt 24. Deci acesta este modul prin care Iisus îi cheamă pe oameni la sine și ei au venit. Eu nu i-am chemat. Profesorii de religie nu i-au chemat.
pastorul bisericii nu i-a chemat. Cine i-a chemat? Iisus i-a chemat. Până el, ei s-au ocupat de lucrurile lor, venind la școală, făcându-și temele, au fost de serviciu pe clasă sau de serviciu la cantină. De astăzi înainte, au fost chemați de Iisus Hristos să-L urmeze. Și acest lucru este, pe de o parte, încurajator, dar, pe de altă parte, transmite o responsabilitate înfricoșătoare. Ar trebui să fim încurajați de faptul că Iisus ne cheamă sau de faptul că Iisus i-a chemat. De ce? Pentru că aceasta este modalitatea prin care toți oamenii pot veni. Unii dintre ei spuneau ieri că nu le plac regulile. O parte dintre ei, sau poate fiecare într-un anumit moment, au chiulit de la ore sau de la teste. Însă, de astăzi, Iisus i-a chemat să meargă pe un alt drum. Spuneam că, pe de altă parte, chemarea Mântuitorului transmite și o responsabilitate imensă, în sensul că ei vor merge de astăzi înainte pe un drum necunoscut. Și pericolele pândesc la orice pas. Prin urmare, a urma pe Domnul Hristos nu înseamnă să credem în ciuda dovezilor, ci să ascultăm în ciuda consecințelor. De ce ar trebui să nu ne rușinăm de Evanghelie? Un prim motiv ar fi acela că Iisus ne-a chemat să urmăm. Iisus nu a chemat oameni celebri să-L urmeze, ci a chemat oameni așa cum erau. Cu slăbiciuni, cu defecte, uneori cu defecte majore. Iar ei, cei chemați, într-un număr dublu față de apostoli, nu fac excepție. Al doilea motiv este inserat de Matei în versetele 5 la 10. Aceștia sunt cei 12 pe care Iisus i-a trimis după ce le-a dat învățăturile următoare. Să nu mergeți pe calea păgânilor, să nu intrați în cetățile samaritenilor și așa mai departe. Mântuitorul a pus în fața apostolilor o poruncă neobișnuită. Să nu mergeți la păgâni, la neamuri sau la samariteni. Și atunci mă întreb cum s-ar putea aplica această poruncă la noi astăzi. Amintiți-vă că Iisus a trimis 12 oameni și nu putea să-i trimită peste tot în același timp. De aceea, El fixează un obiectiv și anume ca ei să meargă mai întâi la cei apropiați, la oile pierdute ale lui Israel. Nu știu dacă dumneavoastră ați experimentat un lucru dureros. Animați de misiunea sau de pasiunea pentru Iisus Hristos, încercăm să ne aruncăm privirile undeva departe la orizont și să identificăm pe aceea pe care am putea să-i aducem la Iisus Hristos. Și în acest timp, cei care sunt în casa noastră, în familiile noastre sau în apropierea noastră, tind să fie neglijați și, din nefericire, unii se pierd. Din nefericire, există pastori care botează copiii altora, dar uneori au dificultăți să-și boteze proprii copii care alunecă în necredință sau în scepticism. Iisus i-a chemat și i-a trimis mai întâi la
copiii sau la oile pierdute ale lui Israel, urmând ca mai apoi să extindă această misiune la toate națiunile pământului. Și ce trebuia ucenicii să spună atunci când urmau să meargă la aceste oi pierdute ale lui